De la 1 iulie, la Spitalul Județean Suceava se vor putea face prelevări de organe odată cu derularea programului de transplant. Directorul medical Tiberius Brădățan a declarat că Ministerul Sănătății a acreditat Spitalului din Suceava această activitate ca urmare a investițiilor în renovarea și dotarea cu echipamente a secțiilor, inclusiv a celei de anestezie și terapie intensivă. Directorul medical Tiberius Brădățan a mai spus că unitatea a primit deja o finanțare de 60.000 de lei pentru derularea acestui program. Aparatura necesară efectuării transplantului există, medicii au beneficiat de programe de instruire pe linie de transplant, mai urmează să se aloce finanțarea pentru achiziția materialelor necesare desfășurării activității medicale. În momentul de față suntem pregătiți pentru a demara programul de transplant și la Suceava. De fapt, este vorba de prelevarea de organe de la persoane aflate în moarte cerebrală și, practic, așteptăm să vină finanțarea, pentru că această finanțare permite achiziția de materiale sanitare specifice și de medicamente, de fluide care trebuie administrate pacientului aflat în moarte clinică pentru a putea asigura funcționalitatea cât mai bună a organelor care urmează a fi prelevate. Extinderea acestui program, care a fost aplicabil deja în alte orașe, ajunge și în Suceava. Anul trecut, 56 de pacienți au beneficiat de tratament post-transplant în valoare decontată de aproximativ 1 milion de lei.